La mulți ani, Mihaela. Nu e greșeală, mă, pe tine te vreau. Te vreau în seara asta. Alo, da. Cu cine vrei să vorbești? Cu Mihaela, mă. Nu e Mihaela? Păi ce ești, bă? Păi ce dacă ești bărbat? Păi ce, bă, tu ești? Ești stăpân pe nevastă ta? Da, sunt stăpân pe nevastă ta. Uși, bă, da, și că nu ești sclava ta? Eu du-te, mă, în pula mea de aici de urât. Bă, du-te, bă, ce bou, mă, vorbesc tu, am coarnă. Tu n-auzi că vreau să vorbesc cu nevastă ta? Hai, bă, zică, mă dai? Dă-o, dracu. Copilarea, dracu. Zice-mi, alo? Alo, stați, domnule, mai încet, de când vă aștept. Sunt o rudă de-a dumneavoastră de la Păușani. Când vin să vă aduc vinul, să-ți aduc vinul? Nu, domnule, sunt o rudă de-a dumneavoastră de la Păușani. Păi și la filia și în partea aia în Oltenia, n-am venit la tine? Vără-t-o, care ți-o vâră. Acum vâră ta.